Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vă ducem într-un loc spectaculos din inima Franței, Clermont-Ferrand. Este un oraș construit literalmente pe cenușă vulcanică, înconjurat de zeci de vulcani adormiți. Zona vulcanică din jur este inclusă în patrimoniul UNESCO ca hotspot tectonic. Vom descoperi împreună istoria orașului, clădiri impresionante, vom urca pe un vulcan adevărat, iar la final mergem să vedem de unde vine celebra apă Volvic. Haideți cu noi! Clermont-Ferrand are peste 2000 de ani de istorie, este capitala regiunii Auvergne și are peste 140.000 de locuitori. Orașul se află în centrul Franței, într-o zonă numită Masiv Central și este înconjurat de lanțul vulcanic Chaîne de Puy. Vulcanii sunt considerați adormiți, dar nu complet stinși. Ceea ce face acest oraș unic este faptul că este construit în mare parte din piatră vulcanică neagră, numită Piatră de Volvic. Orașul actual este rezultatul unirii a două orașe rivale, Clermont și Montferrand, în secolul XVI. Clermont-Ferrand este și casa companiei Michelin. Da, cea cu ghidul Michelin și cu anvelopele. Michelin a fost fondat aici în 1889. Clermont-Ferrand este unul dintre cele mai importante centre industriale din Franța centrală, în mare parte datorită Michelin. Aici vedem primăria din Clermont-Ferrand, centrul administrativ al orașului. Clădirea reflectă stilul francez clasic, dar ceea ce o face specială este integrarea în peisajul de piatră vulcanică. Catedrala Notre-Dame de l'Assomption este simbolul orașului. Construită în stil gotic, catedrala este complet realizată din piatră Volvic, ceea ce îi dă culoarea neagră unică. Este una dintre puținele catedrale gotice negre din lume. Construcția ei a început în secolul al XIII-lea și a durat sute de ani. Piatra folosită aici provine din erupții vulcanice vechi de mii de ani. Lanțul Chaîne de Puy conține peste 80 de vulcani, majoritatea stinși, dar incredibil de bine conservați. Este unul dintre rarele locuri din lume unde poți vedea atât de multe tipuri de vulcani într-un spațiu mic. Puy de Dôme este un vulcan de tip dom de lavă, adică lava nu a curs rapid, ci s-a acumulat și a format această formă rotunjită. Este unul dintre cele mai bine conservate peisaje vulcanice din Europa. Pe vârful vulcanului existau în antichitate temple romane dedicate lui Mercur. Da, romanii urcau până aici. Templul lui Mercur de pe Puy de Dôme era unul dintre cele mai mari temple montane din Imperiul Roman. Locul a fost considerat sacru cu mult înainte de romani, probabil încă din epoca celtică. Pentru a urca pe vârf puteți lua trenul panoramic sau puteți urca pe jos în aproximativ o oră. Dacă alegeți să urcați pe jos, traseul principal se numește Chemin de Muletier. Drumul urmează vechi trasee folosite de catâri pentru a transporta materiale până sus. Pe parcurs, peisajul se schimbă constant, de la pădure la zone aproape lunare. Noi am ales să urcăm cu trenul și să coborâm pe jos. Trenul panoramic vă duce până în vârf în câteva minute, oferind priveliști incredibile asupra întregii regiuni.
Este un tren electric care urcă până în vârf în aproximativ 15 minute. Trenul este complet ecologic pentru a proteja zona naturală. Pe măsură ce urci, vezi cum orașul Clermont-Ferrand devine tot mai mic. Costul unui bilet dus-întors este de 18,60 euro, iar dacă optați pentru călătorie simplă, este 15,50 euro. Dacă prindeți o zi senină, veți vedea parapantiști care sar de pe vulcan. Zona este una dintre cele mai populare din Franța pentru parapantă. Curenții de aer creați de forma vulcanului sunt ideali pentru zbor. Efectiv, vezi oameni plutind peste vulcan, ceva ce pare ireal. În vârf se află și un muzeu unde puteți învăța despre formarea vulcanilor și istoria zonei. Puteți vedea simulări de erupții, explicații interactive și istoria geologică a regiunii. Zona este studiată intens de geologi din toată lumea. Noi am mai văzut asemenea simulări de erupții vulcanice în insula Lanzarote. Dacă nu ați văzut acest vlog, o puteți face accesând linkul din descriere. De sus puteți vedea întregul lanț de vulcani ca niște valuri verzi înghețate în timp. În zilele senine, vizibilitatea poate ajunge la peste 100 de kilometri. Puy-de-Dôme a fost folosit și pentru experimente științifice celebre. În 1648, Blaise Pascal a folosit muntele pentru a demonstra existența presiunii atmosferice. A fost un moment crucial pentru știința modernă. Fie că urcați pe jos cu trenul sau doar veniți pentru priveliște, Puy-de-Dôme este genul de loc care îți rămâne în minte mult timp. La doar 14 km de oraș ajungem în Volvic, locul unde se produce faimoasă apă Volvic. Apa provine din filtrarea naturală prin rocă vulcanică, proces care durează ani întregi. Regiunea este construită în 1927 pe o fostă scurgere de lavă provenită de la vulcanul Puy de la Nugère. În 1935 a fost îmbuteliată prima apă. Erau folosite recipiente de aluminiu. În 1970 apa este îmbuteliată în sticle de plastic. În 1985 se exportă prima apă Volvic în Japonia. Dacă vă permite timpul, puteți vizita și parcul de la Volvic și chiar uzina unde se îmbuteliază apa. Clermont-Ferrand este printre cele mai subestimate orașe din Franța. Are istorie, arhitectură unică, vulcani reali și natură spectaculoasă, toate într-un singur loc. Dacă vreți o experiență diferită de Paris sau de Riviera franceză, acesta este locul perfect. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like, subscribe și spuneți-ne în comentarii ce oraș din Franța v-ar place să vizitați. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!